Deșteptarea lua foc în anumite condiții. Da. Și ca să explodeze, e mult mai complicat să faci o baterie să explodeze. Din câte știu, trebuie o anumită presiune, anumite substanțe chimice, mă rog. Dar, uite, l-am sunat pe Bogdan Botezatu, director de cercetare în amenințări informatice la Bitdefender. Bună dimineața, Bogdan! Salut! E bună dacă începeți cu mine, că de obicei mă aduceți să duc veșpraște mai departe. Să știi că noi am început de pe la 7. Bogdan, o să te rog doar foarte frumos să iei telefonul, dacă se poate, la ureche, pentru că am senzația că ești pe speaker sau pe căști și se aude, din păcate, cam rău. Așa, ia, hai să vedem. Mult mai bine, Bogdan. Bogdan, da, poți să încerci o explicație? S-a întrerupt? Asta a fost... Hai că revine Bogdan numai decât... Marcela încearcă să-l mai zăpăcit cu hands-free-ul și de-aia s-a întrerupt. Da. Deci, unii martori au declarat că au fost explozii chiar și la jumătate de oră după apelările inițiale, adică aparent a fost ceva... Adică au avut și sincope. Israel. Sau poate cine știe, au așteptat să fie sigur. Bogdan Botezatu, director de cercetare în amenințări informatice la Bitdefender, este din nou în direct cu noi. Bogdan, bună dimineața din nou. Neața. Salut. Poți să încerci o explicație ce se întâmplă acolo, cum poți face asta prin metode informatice sau dacă a fost vorba și de altceva acolo? Eu m-am uitat aseară foarte mult pe tot ce înseamnă video în încercarea de a ne da seama dacă a fost o explozie a bateriei sau nu, pentru că noi facem cercetare pe internetul lucrurilor și ne interesează în mod direct dacă dispozitivele din jurul nostru pot exploda la nivel real sau nu. În situația asta aș paria mulți bani pe faptul că dispozitivele alea aveau ceva explozibil și că, într-adevăr, ele au fost detonate prin mijloace tehnice, dar cred că un apel sau un SMS nu poate fi numit hacking. Sunt mai multe circumstanțe care mă fac să cred că asta este adevărul. Nu știu dacă ați văzut vreodată o baterie de litiu arzând. Nu vă doresc dacă n-ați văzut-o. Am văzut imagini pe internet. Foarte greu de stins, da. arde violent. Și am văzut, recent am văzut o filmare de pe o cameră de supraveghere în care niște câini într-o casă, lăsați singuri, se apucă să roadă o baterie de litiu. Da, da, da. Și provoacă un incendiu devastator. Așa e, dar întâi arde ca o petardă așa, cu flacără foarte puternică, după aia se stinge și după aia 2-3 secunde mai încolo explodează de la acumularea de gaze. Aici pe fiecare video pe care l-am văzut a fost pagerul care suna și apoi imediat a explodat. N-a avut pista aia termică de la început care pornește un incendiu. Bănuiala mea este că dispozitivele alea au fost interceptate în timpul transportului sau chiar pe linia de producție, au fost echipate cu o biluță mică de explozibil plastic și apoi conectate la, nu știu, poate motorul care vibrează sau poate la chiar la buzzerul care sună, în așa fel încât atunci când dispozitivul este apelat să declanșeze explozia. Ciudat este că, deși în situația asta sunt sceptic, prima oară când am văzut această știre, în loc să citesc pager, am citit pacemaker și el avea foarte mult sens în capul meu, pentru că primele scene pe care le-am văzut erau din spital. Și am zis, da, uite, vezi, s-a întâmplat într-un final, pentru că pe zona asta de pacemaker, de exemplu, există umbra asta din 2017, de când un lot foarte mare de pacemaker a fost găsit ca fiind vulnerabil. Cineva putea, pur și simplu, ori să descarce foarte rapid bateria, ori să administreze de șocuri electrice care să desincronizeze inima de la distanță. Știi că ultima oară când a candidat George W. Bush la președinție, el avea un pacemaker pus după un astfel de incident și înainte de a-și anunța candidatura a fost adus și la scos, din motive care țin de siguranța lui. Da. Deci, deși în situația asta aș zice mai degrabă că a fost o tactică diferită față de un atac cibernetic, în general, cu cât interconectăm dispozitivele care stau la noi, cu atât mai mari șanse ca ele să se întoarcă împotriva noastră. Una dintre întrebările pe care le-am primit de la mai mulți amici aseară, care văzuseră știrile și, sigur, toată lumea vorbea despre asta, adică una dintre întrebări era, da, oare cineva ar putea să ne arunce în aer sau să ne incendieze bateriile de la telefoanele mobile, remotely?
Mă îndoiesc. Bateriile de la telefoanele mobile în general explodează în câteva circunstanțe foarte bine documentate. Prima este supraîncărcarea. Dacă telefonul nu oprește curentul electric atunci când bateria ajunge la 100%, bateria aia o să continue să se încarce până când se încinge foarte tare și atunci cu siguranță explodează. Deci dacă cineva ar putea să treacă de măsurile alea de securitate din telefon care opresc curentul electric, cu siguranță ar putea să o explodeze. A doua circunstanță este scurt-circuitul. Aici nu prea poți să faci scurt-circuit în baterie decât, din nou, dacă ai fizic acces efectiv la placa de bază a telefonului. Și a treia, cea mai frecvent întâlnită, e găurirea. De obicei, dispozitivele astea explodează atunci când li se aplică un șoc mecanic care găurește bateria și aia declanșează explozia. Dar e mai plauzibil, e mai plauzibil pentru o baterie modernă, cum folosim acum, să ia foc în anumite condiții decât să explodeze, propriu-zis. Da, da. Adică doar da, la șocuri fizice există risc de explozie pentru o baterie, care de obicei explozia e precedată de un incendiu. Exact, exact. Cam astea sunt și descoperirile mele. M-am uitat foarte mult aseară la cum ar bateriile și ce fel de baterie avem în fiecare dispozitiv. Nu cred că suntem încă acolo. Dar oricum o eventuală explozie a unui telefon mobil nu e de magnitudinea unei grenade. Adică mă gândesc că e ca o pocnitoare de aia mică, nu? Nu e, dar e îngrozitoare totuși. Gândește-te puțin că la nivelul șoldului ai o grămadă de organe vitale, ai artere, ai... ai o grămadă de vase mari de sânge, e destul de urât să... Adică Luca presupune, pune cazul că ar exploda cumva bateria de la smartphone, în cazul care cineva ar trage cu pușca în tine și glonțul ar pătrunde prin baterie și atunci și de la șoc... da, ți-ar trebui un șoc fizic. Da. În ceea ce privește pe ăștia în Israel, cred că pentru serviciile secrete a fost destul de simplu, știi? Să prindă de veste că undeva în lume s-a dat o comandă de câteva mii de pagere în 2000 și ceva, că nu cred că le-au de 25 de ani. Am ascultat conversația voastră și voiam să vă spun că, deși pagerele par o chestie arhaică, ele sunt foarte, foarte des întâlnite, în principal în zonele astea de căutare și salvare. Pompieri, echipaje de medicină de urgență, salvamont și așa mai departe. Deci de ce? Există o piață uriașă. De ce? Pentru că sunt atât de simple încât n-au cum să dea greș. Uh-huh. Sunt atât de ușoare din punct de vedere tehnic încât bateria dintr-un dispozitiv de ăsta, care e o baterie obișnuită sau AA, ține aproximativ 20 de zile. Deci au o autonomie uriașă. Da. Da, adevărat. Am înțeles. Mulțumesc foarte mult. A fost Bogdan Botezatu, director de cercetare în amenințări informatice la Bitdefender. Teoria că cineva, probabil niște servicii secrete israeliene, au plantat niște explozibili în pager, pare destul probabil de plauzibilă. Da. Acolo presupun că se pot face analize medico-legale și văzut dacă a fost implicat vreun exploziv, dar documentându-mă pe subiect, am descoperit că în urmă cu mulți ani, în 1995, serviciile secrete israeliene au ucis un terorist în foarte, mă rog, periculos în vremea respectivă, care era șeful departamentului de atentatori sinucigași ai Hezbollah, cred, plantându-i sau oferindu-i cumva un telefon mobil în care puseseră 15 grame de explozibil. Era un explozibil, mă rog, greu de detectat, și au plantat acest telefon cu explozibil și l-au detonat de la distanță în momentul în care el vorbea cu cineva și l-au ucis pe loc. Deci există experiență în genul ăsta de acțiuni. Așa că cine știe. Dar oricum, spectaculoasă lovitură dată de israelieni, dacă ei au fost împotriva acestei organizații teroriste din Orientul Mijlociu. Deșteptarea